Ce faci? Îmi faci poze? Nu vă înregistrez. Mi înregistrez? A, făcând clătițe. Mă duc și eu le Florică mâine, mă duc la Gina. Mă duc, am mâncat o zi și pe joi. pe miercuri să Miercuri plec să înapoi, știi? O zi și nu lasă că mă duc. Mă duc să-i ajut un pic. Da. Face colacul și face astea, că nu poate singură domngeata. Asta, cumva o istă Că n-are cu cine, că Cătălina nu poate că e bătrână. Nu. Apoi vine cu și-o înghezinit în Mai coș. început, vrea să meargă lista acolo. Nu mă bag. Nu mă bag, că e mai bine la ea, Florică. Nu. Că, știi, și ele și-au avut, nu mă interesează pe mine. Și eu nu mă bag în problemele lui. Nu. Și gata. Mai bine. Mai cel mai bun lucru. Nu pot să... Nu cum cu Corneluța, cum s-au anunțat. E, am zis că dau număr de telefon. Dar, sună tu un pic. Vrei să văd dacă l-am